Cetățeană Avrigean Maria Lenuța, de bună voie și nesilită de nimeni în căsătorie pe cetățeanul Ariciu Valerica? Da. Constat că au fost îndeplinite condițiile de lege pentru încheierea căsătoriei și vă fac cunoscute următoarele dispoziții din Codul Civil. Familia se întemeiază pe căsătoria liber consimțită între soți, pe egalitatea acestora, precum și pe dreptul și îndatorirea părinților de a asigura creșterea și educarea copiilor lor. Familia are dreptul la o ocrotire din partea societății și a statului. Statul este obligat să sprijine prin măsuri economice și sociale încheierea căsătoriei, precum și dezvoltarea și consolidarea familiei. Soții își datorează reciproc respect, fidelitate și sprijin moral. Ei au îndatorirea de a înlocui împreună. Pentru motive temeinice, ei pot hotărî să locuiască separat. Soții hotărăsc de comun acord în tot ceea ce privește căsătoria. În urma consimțământului dumneavoastră liber exprimat, vă declar căsătoriți. Din partea mea ca ofițer de stare civilă și a Consiliului Local, vă doresc la mulți ani. Mulțumesc frumos. La mulți ani. La mulți ani. Multă sănătate, casă de piatră și tot ce vă doriți să vă dea Dumnezeu. Nașii noștri. Să faceți copii mai mulți ca pe mâncă cu poftă, să îndeamnă la mâncare. Haideți să semnați. S-a pe cale de dispariție. Mi-a urat unul de la noi, tot așa la niște tineri. Zice să vă dea Dumnezeu copii mulți, malai puțin și să mănânce toți cu poftă. Gândește bine, noi. Stai, nu plec. Gata. O spus da, gata. A semnat, s-a uscat, uite. M-am că te scap să mai zici ceva drepturi la muiere și să Semnătura. Semnătura, nu? Acum nu mai putem, ori auzim, ori nu auzim. Aici? Da. Gata. Deci gata cu Avrigean. Tot A fac. Acum. Da, da. Acum tot un A. E aceeași semnătură la mine, că Da, Ariciu. da.